Peste saloane din Europa, având un salon în București la 23 de ani. Începem această serie cu un salon din Roma, specializat pe hairstyling, al lui Antonio Mazzola. Mai am o serie în care călătoresc pentru 24 de ore, așa că nu uita să-mi dai un follow. Având în vedere timpul limitat, nu am optat pentru o transformare radicală și care să dureze prea mult. Experiența mea a fost simplă, spălat și blowout cu volum. Primele cadre pe care le-ați văzut nu sunt dintr-un muzeu, ci fix așa arată salonul. This is a phone for volume. Marocco este domnul care a avut grijă să mă simt fix ca o prințesă în aproape cele 2 ore în care am stat la salon. Pentru volum, el a folosit o tehnică pe care nu am mai văzut-o, a luat șuviță cu șuviță și a uscat-o răsucind-o. This is a technique I've never seen before. By the way, minusul era că domnul nu vorbea engleză. It has volume. Procesul de aranjare a avut mai mulți pași. În primul rând această tehnică, apoi trasul la perie propriu-zis, după care prinderea șuvițelor cu agrafe. În timp ce se răcea partea de sus a părului, domnul mi-a făcut bucle beach waves în partea de jos. Mucho bene. Molto bene. Odată ce ne apropiam de final, deja eram foarte nerăbdătoare. Sorry? Yeah, it's fine. Rezultatul final, to die for, și în timp ce vă arătam părul, voiam să vă arăt și geanta Hermes a doamnei de lângă mine. Cam așa mi-am dat seama că totuși serviciul nu o să fie ieftin. Din punctul meu de vedere, a meritat fiecare bănuț pentru că experiența a fost extraordinară. Cât crezi că am plătit? Că vrei să vezi în ce orașe mai testez saloane, dă-mi un follow și ne vedem data viitoare.